Pete Motanul și ora de culcare. Pete și gașca lui au avut o zi grozavă. Au fost la plajă, surf, soare și multă distracție. Dar când a apus soarele, ei tot nu voiau să pună capăt distracției. Așa că lui Pete i-a venit o idee. Hei, ce-ați zice de o petrecere în pijamale? Mai mult timp să ne distrăm pe cinste. Excelent! Acasă la Pete, să mergem! Petrecerea era formidabilă, dar știau că nu puteau rămâne treji toată noaptea. Așa că prietenii au hotărât să-și ureze noapte bună. Și-au pus pijamalele și au stins lumina. Noapte bună, Gus! Noapte bună, aligatorule! Noapte bună, broscuțo! Noapte bună, Pete! Pete era gata să adormă când... Poc, poc, poc! Cine a făcut asta? A întrebat Pete. Eu, a răspuns broasca morocănoasă. Nu vreau să mă culc, vreau să bat din palme. Pete și-a acoperit urechile. Motanul ăsta grozav vrea să doarmă. Noapte bună, Gus! Noapte bună, aligatorule! Noapte bună, broscuțo! Noapte bună, Pete! E ora de culcare. Pete era gata din nou să adormă. Când... Bum, bum, bum! Cine a făcut asta? A întrebat Pete. Eu, a răspuns Gus, ornitorincul. Nu vreau să mă culc, vreau să cânt. Pete și-a acoperit urechile. Motanul ăsta grozav trebuie să doarmă. E ora de culcare. Noapte bună, Gus! Noapte bună, aligatorule! Noapte bună, broscuțo! Noapte bună, Pete! Pete a închis ochii și era gata să adormă când... Niam, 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 niam. Pete avea o bănuială. Era aligatorul, desigur. Mereu se trezea să mănânce. Ce să facă Pete? Toate acele poc, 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 bum, bum, bum și miam, miam, miam nu lăsau să doarmă. Așa că lui Pete i-a venit o idee genială. Și-a scos cartea de povești preferată și a început să citească. Mai întâi pentru el, apoi pentru toți prietenii lui. Pete a observat că, în sfârșit, s-a făcut liniște. Nu se mai auzea niciun poc, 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 niciun bum, bum, bum și niciun miam, miam, miam. Se liniștiseră cu toții. Nimeni nu mai scotea un sunet. Pete a căscat și a stins lumina. Noapte bună, somn ușor, e timpul să ne culcăm. Mâine va fi o nouă zi pentru surf, plajă și multă, multă distracție.